Averine o patriarhuno gândibe cu exact publicuni discursul. Aca inițiativa chirtili s-ar musa ipe, ta e cam clienti cu teo sah publicunu gândibe fergiola, ta e formirin viola cu taromul. Ani e gdis cu teo publicuni și bugaroa te ove extremuno pișuri, formiripe, e ca neva grupa cu teo așa ipe, ia verpescu femininengo, e patriarhavune godipea. Ua consideriona să amalipascu normalitate. Ango sah acaia, grupa crisali, vaște sigurine obiectul contribuții, este aici un ego, cu exact publicune, hai publicune principiu. Acaia sic na forma unui grupa, că ea trebuie cu dar prisrenosche chaia, tai ciubla, e buticherule școlate, tai profesiune gatisari pe. Acava grupa che gene, si o chaia tai o ciubla, cu va studirinina, angajiona, tai kirna buti co ververtana. Acava ciubla tai chaia, si activistia con l'interdia che tanio mangipe, va șucari averi piano publicuno ce tipe tai social uno hakai. Acaia grupa tentineva, teresa, ma puno vaira de pe, convertipea pe iec bani. Bari diza che acția pe iec acția cu asiga piova, s-ar musai pe vaște baiaro, colienge iec pe. Amen s-ar inițiativa fem activ, de se impunem pe marșina, vașo dive of toto martestu. Sos che of toto marti manifesta cu dive, cum si caripascu dive vaște svidina o discursi, hai patriarha uno gândipe. Si caripe vaște peravo coliengo discriminipe, co va tergiova, hem tergiova o ciubla. Ango sai si caripe vaște respectingo ciublani hakaia. Cavo piso udaripe si mushenge hakaia. Hai, valem of toto marti manifesta cu dive. Sos che ciubla corova, hai, pozițiano publicuni rova, forminiziova cu taromusha. Pe aver un raport ia si cavena kai of tovar ștu hav. Șoc poste ciublingo, nasi activune cu putea cu tregu. Ci kai puderi olenda kai si sugarena toven discriminime. Vaša švar štar postoji ciublingo, raportirinena kai si nole secția 1 ceava vipe cu verber forme. Pa o sah secția 1 ceava vipe, pandar tretringova sa formeresco coto. Pedraco sovache ciublat, hai hakai cu aperva numai emușenge. Barvalipasco pocipe, bandar dikiova star hakai cu aperva numai emușenge. Andai, acava tupalipe, marșipe, baš of toto marsi haripe, hai peralipe, pe goti vaște svidine patrie havuno sistemi, hai vaște sigurina poliego echipe, cu savorit și viadrom. Odolesche vaš of toto marki, amen marșina cravatențar sar simbolie resistenco, mamu mai material cu nozore. Amen sarna forma uno grupa, fem activinițiativa, cotar prizrenosche giulia, tai chaia, ca bugara mare activiteti anu riformiri pe Epionesco, vaš publicune, tai publicune principia precar, activune e publicune platavesco, tai exipeni. Fem activ. Serenata.